Bine ați venit pe canalul meu, canal destinat în primul rând începătorilor, dar nu numai. În acest articol veți urmări construcția pas cu pas a unei scene montane în care părți de piatră sunt suspendate, dar pline de vegetație, împreună cu materialele utilizate pentru a-l crea. Aici puteți vedea un peisaj montan reprodus într-un acvariu de apă dulce plantat. Acvariu Clear Seal, ce măsoară 90 de cm lungime, 45 de cm lățime și 45 de cm înălțime. Are ca rezultat un aspect foarte atractiv, special pentru aquascaping. Din aceste imagini puteți înțelege cum s-a dezvoltat acest peisaj într-o perioadă scurtă de timp. Plantele acvatice luxuriante sugerează fertilitatea și vârsta. Este o grădină subacvatică în miniatură naturală. Dar cum a fost creată? În acest videoclip vă voi ghida și prezenta modul în care am asamblat acest hardscape pas cu pas. Procesul începe cu un acvariu de sticlă gol, în interiorul căruia voi începe adăugarea și crearea lanțului muntos. Provizoriu așez în partea stângă pietre pentru a-mi lua repere și a fi sigur că am suficient spațiu să pot lucra în partea dreaptă, unde lanțul de pietre va fi mai mare. Așezarea primelor pietre, care sunt foarte importante pentru a-mi susține zidul de piatră ce urmează să-l creez la o distanță de aproximativ 10 cm de sticla din spatea acvariului. Trebuie acordată o atenție deosebită, dar și răbdare așezării pietrelor, care, dacă cad, pot sparge sticla. Mă folosesc de intuiție și experiență pentru a găsi pozițiile optime pentru fiecare piatră. Improvizația este întotdeauna prezentă în această etapă a procesului. În spatele zidului completez treptat cu rocă vulcanică, care are rol de suport, dar și de material biologic pentru întreg acvariul. Pe măsură ce înalt zidul, lipesc pietrele între ele folosind superglue, filtre de țigare, hârtie igienică, spray pentru întărire rapide și adaug rocă vulcanică pentru suport. Tot timpul iau pauze să fac poze, după care mă ghidez și fac modificări la pozițiile și unghiurile pietrelor, evaluându-le constant pentru a mă asigura că rezultatul este cel mai bun. Această etapă a creației unui peisaj acvatic necesită adesea un anumit grad de răbdare și cel mai bine este să nu te grăbești.
Încet, dar sigur, structura de pietre începe să prindă contur, dar și rezultatul care mi-l doresc. În partea stângă, construcția este puțin mai complicată datorită faptului că pilonul de susținere este mai subțire. În timp ce hardscape-ul este instalat, sfatul meu este să luați în considerare spațiile unde vor fi montate țevile filtrului. Oferiți un spațiu suficient atât pentru manevrarea lor, cât și curățenii în spațiile respective. Așezarea pietrelor și lipirea lor este o adevărată provocare.
Este greu să faci acest lucru singur. Dar, piatră cu piatră, pas cu pas și mai multă răbdare, totul prinde contur. În planul din fața pietrelor voi așeza rădăcini de lemn care se imite niște copaci căzuți la pământ peste care a trecut timpul, iar vegetația sălbatică o să-i acopere. Aceștia urmează să fie atașați de pietre cu superglue pentru a preveni plutirea după umplerea acvariului cu apă. Aquascaping-ul poate părea complicat pentru începători, în încercarea creierii sau reproducerii unei asemenea peisaj. Dar este posibil ca toată lumea să obțină rezultate satisfăcătoare dacă urmează pașii din articole și videoclipurile mele.
Peste pietrele de rocă vulcanică am pus plasă pentru a preveni scurgerea substratului în locurile nedorite. Am blocat toate găurile cu perlon din aceleași motive. Un substrat fertil și sănătos este esențial pentru creșterea puternică a plantelor acvatice. Fiecare strat va juca un rol semnificativ în susținerea ecosistemului. Aflați mai multe despre substratul pentru plante și plante în articolele mele de aici. Prodibio Aquagrowth Soil este conceput pentru a oferi o mulțime de substanțe nutritive adecvate plantelor acvatice. Recomandarea mea este să lăsați acvariul să funcționeze pe întuneric, cu filtrul pornit timp de 3-4 săptămâni, înainte de a adăuga plante și viețuitoare. Acest lucru permite dezvoltarea filtrării biologice și eliminarea oricăror dezechilibre inițiale în biologia și chimia apei. În această perioadă trebuie efectuate schimburi regulate de apă. Nisipul este adăugat în partea din fața acvariului într-un strat foarte subțire la nivelul siliconului. Acesta va crea o zonă fără prea multe plante și va oferi spațiu în compoziția finală. O zonă de luminozitate ce va oferi un contrast extraordinar. Folosind o pensulă, îl împrăștii, descoperi părțile de hardscape ce au fost acoperite. Aspectul general este un exemplu uimitor de ceea ce se poate realiza într-un acvariu plantat de dimensiuni medii. Numele acestui scape este Poarta Sărutului. Două blocuri de pietre înălțate cu vârfurile ascuțite ce se pot împreuna cu trecerea timpului și dezvoltarea plantelor, iar la baza lor o potecă care te poate duce într-un alt tărâm. Efectul general este deosebit, cu această trecere printre vârfurile pietrelor. Cele două grupuri de pietre se simt acum foarte bine conectate. Sunt două formațiuni care îți creează impresia că sunt acolo de o perioadă foarte lungă de timp. Poate fi o mare provocare atunci când se ansamblează sculpturi tridimensionale de această natură, mai ales atunci când se încearcă suspendarea lor, dar și cum vor crește diferitele specii de plante în jurul acestora de-a lungul timpului. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Episodul viitor va fi despre plantare și detalii despre plantele folosite. Am să vă rog să vă abonați la canalul meu pentru a fi la curent. Ape cât mai limpezi pe data viitoare.